Cumpiro se cucè de palenta. Ciò che cumpiro de palenta. Cumpiro va cucè mai mâine ora. Și atunci pe la iopuș în palenta cucè va trage în capô de ora. Che voi smasti și atunci voi zamișai palenta și scucè voi. E palenta mara colicina e și atunci măresc cucè ora. Eu moresc masti pe la fără apa. Acum o cladem grizul necă zgusnea cu un pelu și atunci se va palenta tore. More pino palenta povadi. Cus po cus. Časta je šavana voda. A nostra usanza non remonta per la forre noi e ce li tiri con vorielli.